Independența și suveranitatea țării au marcat și dezvoltarea culturii. Aceasta a obținut libertate în creație, în modelele și formele de exprimare, în elaborarea repertoriilor. Pe de altă parte, instituțiile de cultură, în mare parte, continuă ca altădată să aștepte finanțare din partea statului. Procesele manageriale în cultură nu au suferit modificări esențiale. Este nevoie de birocrație culturală. Este nevoie de oameni care să stea și să gândească scheme, pentru că sunt oameni foarte talentați, oameni care știu foarte bine să creeze, dar care nu sunt în stare să dezvolte scheme și nu sunt în stare să dezvolte strategii și respectiv trebuie să existe partea cealaltă, componenta cealaltă, oamenii care gândesc aceste strategii și scheme și trebuie să fie oameni la fel de buni ca și cei talentați. Absolut altă situație este atestată în cultura din țările europene. În ultimii ani, în industriile culturale de acolo au fost create 8 milioane de locuri noi de muncă. Doar într-o oră, în Anglia, din cultură se câștigă 11 milioane de euro. Acum, când Moldova este parte a programului european Europa Creativă și mai beneficiază de sprijin și prin intermediul instrumentului Parteneriatul Estic, cultura în general și instituțiile ce activează în domeniul culturii au oportunitatea de a-și consolida capacitățile în toate sferele ce țin de managementul cultural. Despre acest lucru s-a declarat și la lansarea oficială a programului de cultură și creativitate al Parteneriatului Estic, care s-a desfășurat la Chișinău. Programul va consolida capacitățile în domeniul culturii, care este expresia societății în viața ei cotidiană. Mass media și majoritatea structurilor guvernamentale conștientizează necesitatea implicării cât mai serioase în domeniul culturii. Sectorul privat și ONG-urile de asemenea trebuie să fie pregătite pentru a ști când și în ce fel trebuie explorate cele mai oportune premise pentru a antrena guvernarea în dezbateri constructive. Este necesar un efort comun, căci cultura și industriile creative vor configura învățământul, finanțele, sănătatea publică, munca și informația în secolul 21. În următorii 2 ani, prin implementarea mai multor subproiecte, Uniunea Europeană va ajuta oamenii de creație din Moldova să obțină profit din activitățile culturale. Cineaștii, actorii, pictorii, meșterii populari, designerii vestimentari vor fi instruiți să-și promoveze operele, să-și gestioneze munca ca pe o afacere, chiar dacă aceasta are la bază alte componente decât cele materiale. Lansarea proiectului a însemnat și o întrunire față în față a oficialilor de la Ministerul Culturii, a oamenilor din cultură și a experților europeni. Monica Baboc, ministrul în exercițiu al culturii, a pus pe tapet principalele obiective care urmează să fie realizate pe termen mediu și scurt. Mai întâi, guvernarea trebuie să-și pună drept sarcină colectarea unor date foarte clare și precise despre starea de lucruri în domeniu. 2. Trebuie să creăm Institutul de Formare Continuă a cadrelor din domeniul culturii. Avem acest obiectiv în strategia noastră de dezvoltare a culturii și el trebuie să fie finalizat până la sfârșitul anului care vine. Ministrul Culturii a ținut să menționeze și necesitatea de evaluare și de sporire a competențelor manageriale în cadrul structurilor din industriile creative. Din păcate, avem un management defectuos, unul care vine dintr-o tradiție veche sau învechită, care nu poate corespunde rigorilor. Deci asta ar fi al 3-lea pas, investirea în formarea calităților și capacităților manageriale ale instituțiilor noastre. Și al 4-lea, foarte important, care mi se pare mie, este dezvoltarea capacităților actorilor culturali de a scrie proiecte. Oamenii de artă își exprimă speranța că implementarea acestui proiect va contribui la întrunirea specialiștilor în marketing, în comunicare și relații publice care să promoveze cultura. Cu siguranță oamenii noștri ar merge la teatru, ar merge la film, dacă astea ar fi de calitate și dacă ar exista o promovare bună și dacă ar exista la nivel de stat o politică de dezvoltare a audienței. Programul de cultură și creativitate al Parteneriatului Estic este prevăzut până în 2018 și are un buget de peste 4 milioane de lei. Banii sunt oferiți de Uniunea Europeană. În Moldova, programul va fi gestionat prin intermediul Fundației Soros. Proiectele în domeniul culturii sunt sprijinite direct din fondurile europene, dar și pe segmentele bilaterale, deci de la o țară la alta.
Printre statele care susțin mai multe acțiuni culturale în țara noastră este și Germania. Zilele trecute la Chișinău au sosit jurnalistul și scriitorul Nicol Lubic și scriitoarea și regizorul de teatru Mariana Zaltzman, care au desfășurat un masterclass pentru dramaturgii din Moldova.